Brâncoveanu Constantin, boier vechi și domn creștin, de aver ce tot strângea, sultanul se îngrijea și de moarte îl hotăra, căci vizirul îl păra. Într-o joi de dimineață, zi scurtării lui de viață, Brâncoveanu se scula, fața blândă el spăla, barba albă își pieptăna, la icoane se închina, pe fereastra poicăta și amar se înspăimânta. Dragii mei, cu coniubiți, lăsați somnul, vă treziți, armele vi le gătiți, că pe noi ne-am conjurat pașa cel neîmbăcat cu ieniceri, cu tunuri mari, ce sparg ziduri cât de tari. Bine, vorba nu sfârșea. Turci în casă iurușea, pe tus patru mi-i prindea și duceau de închideau la Stambul, în turnul mare, ce se înalță lângă mare, unde zac fețe domnești și soli mari împărătești. Mult acolo nu zăcea, că sultanul îi aducea lângă foișorul lui, pe malul Bosforului. Brâncovene Constantin, boier vechi, gheaur hain, adevăr e că ai chitit, până nu fi mazilit, să desparți a ta domnie de-a noastră împărăție? Că de mult ce ești avut, bani de aur ai bătut, fără a-ți fi de mine teamă, fără a vrea ca să-mi dai seamă. De-am fost bun, rău la domnie, Dumnezeu singur o știe. De-am fost mare pe pământ, cat acum de vezi ce sunt. Constantine Brâncovene, nu-mi grăi vorbe viclene, de-ți e milă de copii și de vrei ca să mai fii, lasă legea creștinească și te dă-n legea turcească. Facă Dumnezeu ce-a vrea, chiar pe toți de ne-i tăia, nu mă las de legea mea. Sultanul din foișor, detesem la imbrohor. Doi celați veneau curând, săbiile fluturând și spre robi dacă mergeau, din cuconi își alegeau pe cel mare și frumos și îl puneau pe scaun jos. Și cât pala repezea, capul iutei reteza. Brâncoveanu greu ofta și din gură cuvânta: Doamne, fie-mi voia ta. Cei gelați iarăși mergeau și din doi își alegeau pe cel gingaș mijlociu, cu păr neted și gălbiu, și pe scaun îl puneau și capul îi răpuneau. Brâncoveanu greu ofta și din suflet cuvânta: Doamne, fie voia ta. Sultanul se minuna și cu milă se îngâna: Brâncovene Constantin, boier vechi și domn creștin, trei cuconi tu ai avut, din trei doi ți-ai pierdut. Numai unul ți-a rămas, cu zile de vrei să-l las, lasă legea creștinească și te dă-n legea turcească. Mare Domnul Dumnezeu, creștin bun m-am născut eu, creștin bun a muri vreau. Taci, drăguță, nu mai plânge, că-n piept inima-mi se frânge. Taci și mori în legea ta, că tu cerui căpăta. Imbrohorul se încrunta, gelații se înainta și pe blândul copilaș, dragul tatei fecioraș, la pământ îl aruncau și zilele îi ridicau. Brâncoveanu greu ofta și cu lacrimi cuvânta: Doamne, fie-mi voia ta. Apoi el se întuneca, inima-i se despica, pe copii el se arunca, îi bocea, îi săruta și turbând apoi striga: Alelei, tâlhari păgâni,
alelei fecior de câini! Trei coconi ce am avut, tu trei mi-ați pierdut. Dar ar Domnul Dumnezeu să fie pe gândul meu, să vă ștergeți pe pământ cum se șterg norii de vânt, să n-aveți loc de îngropat, nici copii de sărutat. Turcii crunți se oțereau și pe dânsul tăbărau, haine mândrei le rupeau, trupul de piele jupeau. Pielea cu paie îi umpleau, prin noroi o tăvăleau și de un paltin o legau și râzând așa strigau. Brâncovene Constantin, gheaur vechi, gheaur hain, cască ochia te uita, de-ți cunoști tu pielea ta. Câini turbați, turci, liftărea, te-ți mâncă și carnea mea. Să știți că a murit creștin, Brâncoveanu Constantin.